făcut echipă cu Teo, Imogen, cu 4 oameni. Deja era greu să-i găsești și pe ea. Credeți că a fost o strategie să vă protejeze pe voi doi sau pur și simplu v-ați apărat foarte bine? Și. Eu m-am întâlnit cu câteva persoane, dar nu am tras. Grigore a fost primul cu care m-am întâlnit. Și eram așa cu pușca și îl vedeam cum se mișcă și am zis, bă, dar eu n-am cum să trag un frate. Nu astea, v-ați salutat așa amical, ca și cum erați întâlnit. Cu Grigore și cu Miruna m-am întâlnit. Ok. Și le-am zis, Eu am tras? nu, am urlat la tine, bă, mi-e milă să trag. Ai întâlnit cu Grigore că fugea de noi? Prima dată era ok. Am înțeles că ați împușcat foarte tare. Vrei să zic gen cum s-a fost? Te rog. Cum s-a fost? Cum s-a Am luat-o pe ori militare, băiatul. Cum a fost? Mersi de parte. Cum s-a fost? Era urât ca noi băieții să ne luăm după fete și Avram a căzut efectiv în ținta noastră. Și am alergat și fugea Avram și că era căprioară și Albert și ne trăgeam sufletul și noi băieții când ne vedem între noi strigăm 1. În fine. Mă întâlnesc cu Albert, strig 1, ăsta 1. Mă întâlnesc cu David, zic 1. David 1. Noroc că după aia s-a schimbat, că s-a schimbat regulamentul probei, că cumva nu a fost corect față de Avram. Dar nu găseam. Na. Tu faci Albert, mă, cine e la verde după copac? Face Albert, 1! Nimic. Eu 1! Nimic. După aia! De nu am alergat, toată alergam, trăgeam și alergam. Săracul Grigore nu știu unde să mai ascundă mâncare. Ceva horror. O să visez, o să fiu traumatizat. Doamne, ferește, nu. Am consumat toate alea 200 de bile într-un minut, numai cât îl alergam pe Grigore. Mă enervam, zic, bă, e imposibil să tragi atâtea să nu-l nimeresc. Eram vânat, nu că m-am simțit, că erau 3 șacali, 3 lupi pe mine. Erau, haideți, mușc eu și celălalt și celălalt. Și eram, ba, și eram... Da, a fost intens. Deci Grigore n-a făcut parte din alianța voastră. Am uitat să-i spune. Ați uitat să-i spuneți, nu? Am uitat să-i spune. Păi dacă băgați pe toată lumea în alianță, pe cine mai împușcați, mă? Oricum a fost cea mai prostă alianță, că n-a funcționat deloc. De ce n-a funcționat? Alianța mi-a tras ăsta direct, auzi unde? Nu în păr, în rădăcina părului mi-a tras, nu știu, la dușmănie. Fix după ce a zis, haide mă, tragem și noi, da. Zlung! Da, cu toate astea, voi spuneți că alianța n-a funcționat. A dat greș, din păcate. A dat greș alianța. Prima, da. Totuși, cred că alte persoane de aici nu au această impresie. Nu li se pare că alianța a dat greș, ba chiar consideră că alianța asta a funcționat în defavoarea lor.